Salutare, doamnelor, este Alex și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Build Battle alături de Mario. De data aceasta, fiindcă a venit vacanța, vom încerca să facem ceva mai special, dar nu de vacanță. Ceva care ne-a inspirat de la idolii noștri, dar nu le dăm numele, o să vă dați seama voi. Da, din Minecraft și care mai joacă și alte jocuri. Bun. Asta e jumătatea lui Mario, asta e jumătatea mea. Și Mario vă va spune ce vom face astăzi. Ați auzit, doamnelor și domnilor, oul dragonului vom face astăzi. Până găsesc eu mijlocul. Găurile. Pleacă de pe o grad. Să-l așez și eu drept. Bun, la mine cred că episodul acesta o să dureze cam 2-3 părți. E concetat. E concetat, băiatul, lăsați-mă. Că școala asta ne-a chinuit. Am fost la închisoare la școală. Profesori nebuni. Bine că a venit vacanța la anul, noi trecem a 7-a eu și Mario.
Mamă, da, greu se așează, frate, lava asta. Era să zic laba. Ai auzit, bă, era să zic greu se așează laba. Nu pasă, nu am așezat-o drept. Frate, foarte tare. Ah, bune. What the fuck? Și acum. Ai, bă, uite-te la mine că ai uitat elementul cel mai important. Lasă-mă. O, stai că am căzut și în lavă. Ai uitat să pui obsidianul, bă, că așa e. Da, ăla l-ai făcut tu, mă refeream pe tot plotul tău trebuie să-l pui, tot. Nu așa e, trebuie să pui obsidian. Păi așa trebuie, ce nu înțelegi? Bă, pune și tu ce nu înțelegi. Ăla ce-ai făcut tu acolo e decât un ou pe iarbă. Nu așa e, vrei să-ți dau ăla? Să vezi că nu e așa. Tu l-ai greșit. Dacă nu vrei să spui mă ajuți și pe mine să pun aici? Ia. Pune lavă de ou. Ce important. Dacă ești ștecher, vă rog să-i lăsați comentarii. Dacă ești ștecher oului cu lavă. Așa crede el că s-a născut dragonul. A fost născut în foc. Vlocoșenie, scârboșenie. Bă, vlocoșenie, scârboșenie, bă! Ce e aici, Doamne? Nu cred. Vino și ajută-mă și pe mine, te rog. Dă. Mă rog, aproape am terminat o parte. Bă, eu zic aici. Lasă-mă, ajută-mă, dacă vrei.
Mai pe românește. O fac eu. Eu sparg și tu pui. O ales, tu faci. Ăsta. Vreau să văd ce cum ai făcut. L-ai pus. Ai pus o grămadă de lavă. Ai pus o grămadă de lavă. Vrei să vezi cum fac ou? Fii atent. Gata, nu mai da. Mai da. Nu mai da. Nu mai da. Nu mai da. Mă enervezi, nu mai da. Mă, Doamne, iartă-mă ce am aici pe cap. Bă, nu mai da, mă enervezi. Du-te și fă-ți oul ăla. Stai să văd. Încă nu am uitat cel mai important lucru. Inima puiului, fii atent. Nu asta, mă, de asta. Luminează sfânta, bă! Așa. Las-o, crioul meu. Nu mai sparge! Bă, stai, mă, stai. Stai puțin, eu închei. Bun, uitați oul meu. Uitați. Am ieșit. Fundalul. Ăsta e, frate. Aici este. Tu ești prost. Uitați și inima. Am făcut din bacon. Ia uitați ce a făcut Mario. 2 lele și 2 surcere. Hai, facem baie cu labă. Bun, cam atât în acest episod și eu am fost Alex, el a fost Mario. Ne revedem data viitoare cu un nou episod. Baftă lume, pa!